Bună ziua! Astăzi vom face o conopidă gratinată. Este o rețetă foarte simplă și foarte delicioasă, zic eu, și este indicată în mod special persoanelor care nu iubesc atât de mult conopida. Veți vedea că gătită așa va fi mult mai gustoasă și de aceea o recomand această rețetă persoanelor vegane, vegetariene, dar nu numai. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de conopidă, 500 de grame de cartofi, 500 de grame de sos beșamel vegan, o ceapă medie, 3-4 căței de usturoi, sare și condimente după gust. 150 de grame de cașcaval vegetal ras, care este opțional, sau se poate înlocui cu brânză tofu sau câteva linguri de fulgi de drojdie inactivă, a nu se confunda cu drojdia obișnuită. Pentru început punem pe foc mediu o oală în care adăugăm 1-2 litri de apă. Important este ca apa să nu atingă fundul vasului perforat. Punem acest vas perforat de inox, adăugăm cartofii feliați, conopida ruptă buchețele și ceapa tăiată și gătim la abur până aceste legume se înmoaie. Le testăm cu o furculiță. Când furculița intră foarte ușor, se vede că este fiartă și lăsăm puțin să se răcorească. Adăugăm usturoiul zdrobit sau dat pe o răzătoare fină, condimentele și sarea după gust. Amestecăm, iar apoi punem primul strat într-un vas termorezistent, pe care îl lungem cu puțin ulei, dacă știm că se prinde. Eu de obicei nu lung pentru că știu că nu se prinde de acest vas pe care îl am eu. După stratul de cartofi punem jumătate din sosul beșamel vegan. Întindem acest strat și punem apoi cașcavalul vegetal ras, care este opțional și se poate înlocui, dacă nu vrem să folosim cașcaval vegetal, putem să înlocuim cu o brânză tofu sau fulgi de drojdie inactivă, îmbogățiți cu vitamina B12. Apoi așezăm un strat de conopidă fiartă și, bineînțeles, apoi restul de sos beșamel vegan. Acest sos îl puteți face în casă. O să vă las sub video în descriere o rețetă de sos beșamel vegan. O să vedeți că este o rețetă foarte simplă, cei care nu știți să o faceți. Sau dacă vreți, îl puteți cumpăra. Dumneavoastră decideți. Întindem foarte bine acest strat de sos și apoi adăugăm restul de cașcaval ras, 75 de grame. Așa cum v-am spus, puteți înlocui cu brânză tofu sau fulgi de drojdie, care nu sunt drojdie obișnuită, deci inactivă, înseamnă că este o drojdie care nu mai fermentează, care nu mai dospește. Înainte de a introduce vasul termorezistent în cuptor, punem grătarul pentru a preveni spargerea sau crăparea vasului de sticlă, pentru că ca să nu aibă șocul acela termic, și lăsăm în cuptor aproximativ 20-25 de minute, acum depinde de cuptor. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Puteți să lăsați până la 30 de minute dacă doriți să fie puțin mai rumenă deasupra și o lăsăm să se răcorească, pentru că se va tăia mai bine dacă va fi mai rece. Dacă o tăiați caldă, să știți că nu se va tăia așa bucată cum vedeți la mine. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă reamintesc să vă uitați în descriere, unde veți găsi
rețeta de sos beșamel vegan și alte detalii pe care poate am uitat să le amintesc în video. La revedere! O zi bună!